Pe Instagram, viața ta arată perfect. Un carusel de zâmbete, vacanțe exotice, reușite la muncă și momente de familie care par desprinse din reclamă. La job, ești un model de eficiență, omul de bază, motorul care parcă nu se oprește niciodată. Iar cu prietenii, ești mereu sufletul petrecerii, cu gluma la tine și o energie de neoprit. Practic, bifezi toate căsuțele pe care societatea le-a pus în fața ta. Carieră, relație, o imagine publică de invidiat. Pe hârtie ai totul, absolut totul. Dar apoi vine seara, închizi ușa în urma ta, în spatele ei zâmbetul dispare, umerii ți se lasă în jos, parcă sub o greutate pe care nu o vezi, iar în liniștea casei tale rămâi doar cu tine. Și atunci îl simți, sentimentul acela copleșitor, un gol, un hău imens, rece și tăcut, pe care niciun succes, nicio laudă și nicio mașină nouă nu par să-l poată umple. E o epuizare care vine direct din suflet. O tristețe fără nume și fără o cauză clară, care te face să te întrebi în șoaptă: de ce? De ce dacă am tot ce mi-am dorit, mă simt atât de gol? Ei, dacă te-ai recunoscut măcar un pic în descrierea asta, atunci materialul acesta nu este doar pentru tine, ci este despre tine. Bună! Sunt Diana Todoruț, coach holistic și hipnoterapeut și astăzi vorbim despre blestemul perfecționismului și despre cum am putea ieși din el. O să dăm jos strat cu strat fațada asta strălucitoare ca să vedem ce e de desubt. O să explorăm de ce viața perfectă e de fapt cea mai mare capcană și de ce golul pe care îl simți acum nu e un semn că ești greșit, ci poate este cel mai important mesaj pe care l-ai primit vreodată. Trăim într-o lume care ne aplaudă pentru cât de bine știm să ne ascundem suferința. Ne recompensează pentru cât de funcționali suntem, chiar și atunci când în interiorul nostru este un haos total. Expresia afară ordine, haos înăuntru, afară e vopsit gardul, înăuntru leopardul, o vorbă neaușă românească, nu este doar o vorbă sau o figură de stil, ci este o realitate pentru foarte mulți oameni. Oameni care își lustruiesc masca, armura în fiecare dimineață, zâmbesc la comandă și performează impecabil, în timp ce în sufletul lor se poartă un război de uzură. Iar contrastul ăsta te seacă de putere. E ca și cum ai încerca să menții pe linia de plutire un iaht de lux cu puntea perfect curată, aranjată, luxoasă, în timp ce în cală apa înnăvălește prin multe fisuri, pe care te prefaci că nu le vezi. Ei, presiunea de a menține iluzia asta este uriașă și vine cu un cost devastator pentru mintea și pentru sufletul nostru. Dar de unde vine nevoia asta disperată de a părea perfecți? De ce ne este atât de frică să arătăm lumii crăpăturile din iahtul nostru, din armura noastră? Răspunsurile sunt mai profunde decât credem și ne vor purta într-o călătorie înapoi în timp, în mecanismele minții noastre și în rănile pe care le ducem cu noi fără să știm. Dar hai să începem cu principalul nostru instrument de supraviețuire: masca socială. Fiecare dintre noi poartă una, sau mai bine zis, chiar avem o întreagă colecție. Avem masca de la birou, eficientă, profi, de neclintit. Avem masca pentru familie, copilul respectuos, partenerul iubitor, părintele perfect. Avem masca pentru prieteni, amuzantă, relaxantă, mereu pusă pe glumă. Și bineînțeles, topul, masca pentru social media,
o versiune atent curată, filtrată și editată a vieții noastre care arată doar vârfurile de fericire. Ei, măștile astea nu apar din orgoliu. Ele se nasc dintr-o nevoie umană profundă. Nevoia fundamentală, aproape primitivă, de a fi acceptați, de a aparține unui grup, de a te simți în siguranță. După piramida necesităților a lui Maslow, este nivelul 2 de la bază. Nivelul 1 fiind nevoile vitale: aer, apă, mâncare, un acoperiș deasupra capului. Și apoi urmează acest nivel de a fi acceptați, de a ne simți în siguranță, de a face parte dintr-un grup. Într-o lume ideală, am fi iubiți așa cum suntem, cu frici, cu imperfecțiuni, cu burtă, cu chelie, mai scundă, mai înaltă, mai grasă, mai deșteaptă, mai puțin deșteaptă, nu știu, mai atletic, mai puțin atletic. Dar, din păcate, nu trăim într-o lume ideală, trăim într-o lume care pune foarte mult accent pe aparențe, pe etichete, da? Și de mici învățăm că unele părți din noi sunt mai acceptabile, sunt mai dorite decât altele. Că zâmbetul este mai bun decât lacrimile, că succesul este mai aplaudat, iar eșecul este criticat, că încrederea este admirată, iar îndoiala este o dovadă de slăbiciune. Și așa crește masca și devine un scut, un mecanism de protecție menit să ne apere de judecată, de respingere, de durerea de a nu fi suficient de bun. Și problema nu este că purtăm măști, problema apare când le purtăm atât de mult încât ajungem să ne identificăm cu masca și uităm care este chipul de dedesubt. Când masca se lipește de pielea noastră și nu mai știm unde se termină ea și unde începem noi, atunci scutul care trebuia să ne apere devine o închisoare. O închisoare care te izolează, nu doar de ceilalți, ci mai ales de tine însuți. Iar golul pe care îl simți este golul uitării de sine. Ai uitat de sinele tău autentic, pe care l-ai ascuns de mult, de teamă că nu va fi iubit. Fenomenul ăsta e universal, dar în contextul nostru românesc capătă niște nuanțe mai specifice și de multe ori foarte intense. Am moștenit o mentalitate care ne apasă de generații, una a performanței cu orice preț, una a statusului și mai ales o grijă paralizantă față de gura lumii. Pentru mulți dintre noi este o lege nescrisă care ne-a dictat, din păcate, decizii majore în viață. În cultura noastră, succesul e definit în termeni clari și concreți și vizibili. Casă, mașină, familie la locul ei, un job stabil și respectat. Acestea nu sunt doar obiective, sunt simboluri ale valorii tale ca om. Dacă nu le atingi, e o rușine personală sau o rușine de familie. Și astfel am fost crescuți într-o cultură a comparației. Notele de la școală erau comparate cu ale colegului, jobul tău cu ale vecinului sau ale prietenului tău, nunta ta cu cea a verișoarei. Și competiția asta continuă este terenul perfect pentru anxietate și perfecționism care, ghici, duce la frustrare și nefericire. Cultura noastră nu a pus accent pe dezvoltarea stimei de sine din interior. Respectul de sine nu este ceva care ni se cultivă, ci ceva care trebuie câștigat prin fapte concrete. Nu erai valoros pur și simplu pentru că existi, da? Deveneai valoros dacă erai cel mai bun, erai copilul cu minte, erai elevul de nota 10. Da? Modelul acesta ne-a învățat
o lecție foarte toxică. Iubirea și acceptarea sunt condiționate. Și când internalizezi credința asta, viața devine o fugă continuă după validare din exterior. Cauți în ochii altora confirmarea pe care n-ai învățat să ți-o dai singur. Și chiar și atunci când obții totul, golul rămâne. Pentru că validarea din exterior este ca apa sărată. Cu cât bei mai multă, cu atât ți-e mai sete. Și să menții fațada asta a vieții perfecte nu este un act pasiv, este un full-time job, neplătit și incredibil de extenuant. Fiecare zâmbet forțat, fiecare da spus când tu vroiai să spui nu, când urlai să spui nu în interior, fiecare moment de tristețe reprimat consumă o cantitate uriașă de energie. Acest lucru este denumit în psihologie disonanță cognitivă. Este conflictul interior care apare când faptele tale sunt în totală contradicție cu ceea ce simți tu de fapt. Gândește-te la tine în epoca modernă, ca la un telefon mobil. Te trezești de dimineață cu bateria 100% încărcată. Activități normale, muncă, discuții, decizii, consumă energie, e firesc. Dar menținerea măștii e ca și cum ai rula în fundal 10 de aplicații inutile care îți mănâncă bateria cu o viteză uluitoare. Aplicația Ce cred ceilalți, care scanează constant fețele oamenilor. Aplicația Păstrează aparențele, care îți calculează fiecare cuvânt și gest și altele de genul ăsta, lucrează non-stop în fundal ca să îți îngroape tristețea, furia sau frica. Și nu e de mirare că la sfârșitul zilei, cu toate că n-ai dat la sapă, te simți extenuat, stors de vlagă. Și epuizarea asta nu este doar o epuizare mentală, o resimți și în corp. Duce la insomnii, pentru că mintea nu se mai oprește, gândește tot timpul, duce la dureri de cap, la tensiuni în ceafă, probleme digestive și somatizări intense prin care corpul tău, la propriu, încearcă să elimine tensiunea acumulată. Să știi că corpul tău ține scorul chiar dacă mintea ta încearcă să ignore problema. Acest consum de energie nu se referă doar la energie fizică, ci este și un cost emoțional imens. Trăind în spatele măștii, te privezi de șansa unei conexiuni umane, reale și autentice. Oamenii poate se îndrăgostesc de masca ta și nu de tine. Te admiră pentru fațadă, nu pentru cine ești tu de fapt. Și asta duce în interior la o singurătate profundă. Până acum v-am spus despre simptome, masca, presiunea, epuizarea, dar acum te invit să faci o schimbare radicală de perspectivă, o întoarcere cu 180 de grade. Ce-ar fi dacă golul ăsta nu este un semn de boală, de defect, ci un simptom de sănătate, benefic pentru tine? Imaginează-ți că sinele tău autentic, acea parte din tine curioasă, vulnerabilă, imperfectă și plină de viață, a fost închis într-o pivniță de mult timp. La început a bătut la ușă, a strigat, a încercat să-ți atragă atenția, dar tu acolo sus erai prea ocupat să-ți aranjezi mobila, să te asiguri că totul arată impecabil pentru musafiri. Așa că ai ignorat aceste strigăte. Dar sinele tău autentic nu a dispărut. A găsit o altă cale să comunice cu tine, prin acest sentiment de gol. Așa că în loc să te întrebi ce-i în neregulă cu mine, întreabă-te ce încearcă să-mi spună acest gol. Ce nevoie neîmplinită strigă în acest gol după atenție. Iar această întrebare schimbă totul. Te mută din rolul de victimă în rolul de explorator al propriei ființe.
Golul nu mai este dușmanul de moarte, de care să fugi umplându-l cu muncă sau distracții, ci devine un mesager, un ghid, o busolă care îți arată drumul înapoi spre casă, înapoi spre tine. Ca să înțelegem de ce am învățat să ne ascundem atât de bine, trebuie să ne întoarcem la punctul 0, în copilărie. Acolo s-au format în mare parte strategiile noastre de supraviețuire. Multe dintre comportamentele noastre de adulți, inclusiv perfecționismul, sunt de fapt răspunsuri de adaptare la ce am trăit când eram mici. Un copil are 2 nevoi esențiale. Nevoia de atașament, de a fi iubit și protejat de părinți și chiar mai mult de atât, de a se simți iubit și protejat de părinți, și nevoia de autenticitate, de a simți și exprima emoțiile reale. Într-un mediu ideal, ambele sunt împlinite. Părinții îl iubesc necondiționat pe copil și arată acest lucru, permițându-i să fie el însuși. Dar în multe familii apare un conflict tragic. Copilul învață direct sau indirect că pentru a păstra iubirea părinților, trebuie să renunțe la o parte din el. Asta se întâmplă când părinții, deși cu bune intenții, să ne înțelegem, dar cu propriile răni nevindecate, nu pot tolera anumite emoții ale copilului. Nu pot gestiona furia lui, așa că îl pedepsesc sau îl fac de rușine. Poate sunt ei înșiși anxioși și nu suportă tristețea copilului, așa că îi spun: nu mai plânge, fii băiat sau fată mare. Sau poate au nevoie ca succesul copilului să fie o extensie a succesului lor. Așa că laudă doar realizările, doar nota 10 și critică orice eroare sau orice eșec. Mesajul pe care îl primește copilul e clar și devastator. Anumite părți din tine nu sunt bune de iubit. Ca să te iubesc, trebuie să te ascunzi, să te prefaci, să fii cu minte, vesel, deștept, tăcut, eminent. Și copilul, pentru care iubirea părinților este o chestiune de supraviețuire, este alfa și omega, va alege întotdeauna să renunțe la autenticitate, la el însuși, ca să păstreze conexiunea. Așa se naște masca. Este strategia genială a unui copil de a supraviețui într-o lume care nu poate să-l accepte cu totul. Și vocea aia critică din capul tău de acum, cea care îți spune că nu ești bun de nimic și că trebuie să fii perfect, e de cele mai multe ori ecoul acelor voci din trecut, a părinților tăi sau a vocilor din copilăria ta. Deci dinamica asta din copilărie este solul perfect pe care crește perfecționismul. Și este esențial să înțelegem ce nu este perfecționismul. Nu este același lucru cu a fi ambițios sau a vrea să faci lucrurile bine. Ambiția sănătoasă este despre tine, este despre a deveni mai bun pentru tine, nu pentru alții. Perfecționismul este despre ceilalți, despre ce cred ei, despre a obține aplauze, a evita judecata, a obține validare. Perfecționismul funcționează pe logica totul sau nimic. O greșeală mică nu e doar o greșeală, e o catastrofă, dovada că ești un ratat. Un feedback, o critică constructivă, nu e o șansă de a învăța, ci un adevărat atac la persoană. Laudele le respingi, nu, pentru că în adâncul tău crezi că nu le meriți, că doar i-ai păcălit pe toți, că ești un impostor. Pentru că perfecțiunea e un standard imposibil de atins, ești condamnat la un ciclu nesfârșit de efort, dezamăgire și autocritică. Și aici intervine dependența. Când te simți judecat, logica perfecționistă nu spune: băi, standardul ăsta e nerealist, ce faci aici?
ci spune: nu m-am străduit destul, data viitoare trebuie să fiu mai bun, să fac lucrurile mai perfect. Așa că, în loc să pui la îndoială sistemul bolnav, tu te afunzi și mai tare în el. Consecința finală a acestui proces este o fragmentare a sinelui. Se creează o prăpastie imensă între sinele public, cel perfect și zâmbitor, și sinele privat, care se simte anxios, trist și haotic. Și asta este esența stării de ordine afară, dar haos în interior. Este încercarea disperată de a controla ceva în exterior pentru că simți că ai pierdut controlul în interior. Când e prea dureros sau periculos să fii tu însuți, te deconectezi ca să supraviețuiești. Dar supraviețuirea asta are un preț. Pierderea vitalității, a bucuriei, a sentimentului că ești întreg. Haosul interior este zgomotul făcut de toate părțile tale exilate care tânjesc să fie reintegrate, tânjesc să vină înapoi la tine. Vindecarea, deci, nu înseamnă că scapi de haos sau să scapi de haos, ci să ai curajul să-l întâlnești, să-i asculți poveștile și să inviți acasă cu blândețe toate bucățile pierdute ale sufletului tău. Până acum am deconstruit iluzia vieții perfecte, am săpat la rădăcinile golului interior, iar acum ajungem la cea mai importantă parte. Ce facem acum? Cum construim un pod peste prăpastia dintre mască și suflet? Ei, vestea bună este că vindecarea e posibilă. Nu e un proces rapid sau ușor, dar este o cale care duce la o viață cu mai mult sens, cu mai multă vitalitate și conexiuni reale. Și primul și cel mai important pas nu este o acțiune, ci o schimbare de atitudine. Trebuie să-l concediem pe criticul interior tiranic și să angajăm în locul lui un explorator înțelegător și curios. Atâta timp cât te raportezi la haosul tău cu judecată, frică, frustrare, vei rămâne blocat. Vocea critică îți spune: iar te simți așa, ești patetic, termină odată și pune-te pe treabă. Și vocea asta doar adâncește rana și solidifică masca de pe fața ta. În schimb, curiozitatea compasională pune altfel de întrebări. Când simte golul, nu judecă, ci doar îl observă și îl întreabă cu blândețe: salut, vechi prieten, văd că ești aici. Ce vrei să-mi spui astăzi? De ce ai nevoie? Când simte anxietate, întreabă: ce te sperie atât de tare? Unde în corp te simt? Ești aici ca să mă aperi de ceva? Ai un mesaj să-mi transmiți? Ce vrei să spui? Abordarea asta este inspirată din mindfulness și terapie și schimbă totul în relația cu tine. Nu mai ești în război cu stările tale, devii un aliat, începi să înțelegi că fiecare emoție, oricât de nașpa ar fi, are o intenție bună la bază. Frica vrea să te țină în siguranță, furia vrea să-ți apere granițele, tristețea te ajută să procesezi o pierdere, iar golul încearcă să te readucă înapoi la tine. Și odată ce ai adoptat atitudinea asta nouă, poți să încerci și câteva practici concrete. Îți voi împărtăși în continuare 5 pași pe care îi poți începe chiar azi. Important este să îi abordezi cu răbdare și fără perfecționism. Și nu e nevoie să-ți notezi nimic acum, doar ascultă. Pentru că în descrierea episodului găsești linkul către workbook-ul gratuit care te va ajuta să pui în practică exercițiile pe care le voi descrie în continuare. Și acum, timp de o săptămână, pentru primul pas, ia un carnețel și fii un observator neutru al tău. Obiectivul nu este să schimbi ceva. Nu, doar să observi.
Notează momentele în care ai simțit că masca ta a fost cea mai activă. Puneți întrebări. Când am zis da, deși tot corpul vroia să zică nu? Poate la o sarcină în plus la birou sau o invitație seara în oraș când erai mort de oboseală. Sau ce emoții am simțit, dar am ales să nu arăt. Poate iritare față de un coleg, dar ai zâmbit. Sau tristețe, dar ai făcut o glumă. Ce opinie mi-am cenzurat de frică să nu fiu judecat. Ce am postat pe social media și cât de diferit a fost de realitatea mea interioară. Fă asta fără să te judeci, doar aduni date ca un detectiv. S-ar putea să fii uimit de cât de des, de fapt, acționezi împotriva ta. Iar conștientizarea asta este primul pas. Nu poți da jos o mască fără să devii conștient că o porți. După ce începi să identifici emoțiile ascunse, următorul pas este să le dai un pic de spațiu să existe. Se numește validare. Când simți un val de anxietate, în loc să-l ignori, oprește-te pentru 30 de secunde. Pune o mână pe inimă, închide ochii și spune-ți în gând: simt anxietate. E ok să simt asta. Senzația asta e aici, acum și o accept. Prin acest act le spui părților rănite din tine: te văd, te aud, nu ești greșit, ai voie să fii aici. Nu încerci să scapi de emoție, ci îi permiți să fie. Și paradoxal, când încetăm să luptăm cu emoțiile noastre, intensitatea lor scade, pentru că nu mai trebuie să urle, să țipe ca să se facă auzite. În următorul pas, pasul 3, poți începe să experimentezi cu mici acte de curaj în lumea reală. Ideea de a fi tu însuți poate părea foarte mare și înfricoșătoare, așa că poate niște microdoze de curaj este un bun început. Alege acțiuni cu risc mic, ca să nu te facă să te simți ca și cum ai sări de pe o stâncă neant. De exemplu, cu risc scăzut poate fi la următoarea ieșire cu prietenii. Dacă nu ți-a plăcut un film sau nu ți-a plăcut ce ai mâncat, poți spune calm: da, ok, dar n-a fost pe gustul meu. Și vezi ce se întâmplă. Da? Cel mai probabil nimic deosebit, nimic dramatic. Apoi poți încerca cu acțiuni cu risc mediu scăzut. Nu știu, refuză o cerere. Când un coleg te roagă să îl ajuți cu ceva, dar ești deja plin, spune-i: mi-ar plăcea să te ajut, dar în momentul ăsta sunt foarte ocupat. Când mă mai eliberez, dacă mai e cazul. Astfel pui o limită sănătoasă fără să fii agresiv. Și fiecare act de genul ăsta e ca o repetare la sală pentru mușchiul curajului. Devii mai puternic și îți demonstrezi că poți fi real și că lumea nu se prăbușește în jurul tău. Următorul pas este destinat provocării gândurilor perfecționiste. Perfecționismul e hrănit de gânduri automate toxice. Putem să învățăm să le contestăm. Cum? Prima dată identifici gândul. Când faci o mică greșeală la muncă, observă gândul: sunt un incompetent, toată lumea o să creadă că sunt un impostor. Pentru acest gând, examinează dovezile. Fii ca un detectiv și întreabă-te: ce dovezi am că sunt total incompetent? O greșeală anulează toate succesele mele de până acum? Chiar crede cineva că toată lumea stă acum și se gândește la greșeala mea? Și apoi formulează un gând alternativ, da? Acestui gând negativ. Înlocuiește gândul catastrofic cu unul realist și blând. Am făcut o greșeală, ok, nu s-a dărâmat lumea, nu-i plăcut, dar se mai întâmplă, suntem oameni. O să învăț din această greșeală și merg mai departe. Valoarea mea nu stă în această singură eroare. Și prin practică repetată se slăbesc treptat legăturile neuronale ale perfecționismului și se construiesc altele noi, bazate pe realism și înțelegere față de tine. Și
Pasul 5 este, ok, tot ce am vorbit până acum și pașii pe care am discutat, care să te ajute, sunt valoroși. Dar uneori rănile sunt prea adânci ca să le vindeci singur. Este necesar să cauți ajutorul unui terapeut. Un terapeut bun îți oferă un spațiu sigur unde să explorezi toate astea, să procesezi trecutul și să primești instrumente personalizate pentru tine. Este o investiție în cea mai importantă persoană din viața ta, în tine. Ok, am pornit călătoria asta de la imaginea unei fațade strălucitoare și a golului din spatele ei. Am văzut că fațada nu este un moft, ci o strategie de autoapărare, făurită din nevoia de acceptare și din presiuni culturale. Am înțeles că golul nu este un dușman, ci un mesager al sinelui nostru autentic care ne cheamă în sfârșit acasă. Și am explorat și primii pași pe care îi putem face ca să răspundem acestei chemări. Să scapi din capcana vieții perfecte nu înseamnă să renunți la ambiții sau la succes. Nu înseamnă să-ți dai foc la viață și să te muți într-o peșteră. Înseamnă să renunți la obligația de a fi perfect. Înseamnă să faci loc pentru toată experiența umană, pentru bucurie, dar și pentru tristețe, pentru succes, dar și pentru eșec, pentru putere, dar și pentru vulnerabilitate. Înseamnă că înțelegi că valoarea ta nu stă în aplauzele altora, ci în curajul de a fi tu însuți. Fericirea pe care o cauți nu se găsește atingând un ideal extrem de perfecțiune. Acesta este un miraj în deșert. Adevărata împlinire vine din sentimentul acela de plin, nu din gol. Vine din acceptare, din a accepta că ești o ființă umană complexă, imperfectă și tocmai de aceea minunată. Calea asta nu este o cale a resemnării, ci a celei mai profunde forme de putere. E calea pe care înveți să fii propriul aliat, propriul tău sprijin și propria ta casă. Iar acum, la final, aș vrea să facem un pas împreună. Știu că a privi în spatele măștii poate crea un sentiment de singurătate, dar adevărul este că nu ești singur sau singură în asta. Și pentru asta te invit la un mic exercițiu de sinceritate. Lasă-mi un comentariu jos la acest episod cu un singur cuvânt care descrie cel mai bine emoția pe care o simți în acest moment. Și apoi, pentru că vindecarea și reconectarea nu se fac în izolare, ci în conexiune cu alții, am creat un spațiu sigur unde putem continua această conversație. Și pentru asta te invit să te alături comunității Imperfecții Autentici de pe Facebook. Este un grup privat, un loc unde putem să ne dăm măștile jos, să ne susținem și să explorăm împreună. Linkul îl găsești în descrierea acestui episod. Și bineînțeles, dacă vrei să fii cu mine în această călătorie și să nu ratezi următoarele episoade, un subscribe la acest canal mă va ajuta enorm să duc mesajul mai departe. Îți mulțumesc că ai avut curajul să privești în spatele fațadei astăzi. Fii blând cu tine. Ești exact acolo unde trebuie să fii. Pe curând! Pa!